întreabă dacă e bulangiu. Da, bă, dar e bulangiu sau ce pula mea? Da? E bulangiu, asta e, cum să fie asta. Zi, Andy. Zi, mă! Momentul adevărului. Hai, bă, scoală sus. Putu-te, bani să te spun. Hai, pantalonii pe tine. Hai, hai de pot. Hai de pot! Dracului mă dă treabă, dar ce? Acum poți să zici că ești bulangiu, nu mai poți să te asumi. Pula mea, ești bulangiu, piși pe aici pe jos. Ce dreapă, vrei să-l dăm la casca? Stai să mă dăm casca. Ia ceapca, pune ciorapul în cap. Lasă-și pune ciorapul în cap. Hai, pune ceapca. Hai, da. Mă, ce? Hai, du-l la pișare. Acum. Hai, nu contează, te pișe el. Gata, hai. Stai de. Gata că mă. Stai de. Lasă că poate să meargă. Hai, scoate-l pe hol. Stai de, mă. Stai mă, domnul. Nu. Hai să pică. Bine, păcat. Hai, încolo-i baia. Nu, hai la baie. Hai la baie. Oh. Hai că mă smuțiți. Hai la baie. Hai să te speli pe față, mă. Hai, dă mâna, hai că l-ajung și eu. Hai la baie. Du-te în față. Hai să te speli pe față. Am văzut ce. Da? Ce? Ce vină? Îți spălă pe față. Ce faci? Opa! Aoleu! Nu! Bă, recunoaște, bă, dujanule. Ești bulangiu. Ce? Nu, mă! Nu? Cu pula mea nu ești bulangiu, mă. Când te-ai tras ultima oară în curs? Ce faci, hai? Dar de ce nu spui asta ca lumea așa? Uite așa. Ce dracu? Hai, joacă un pic. După pui de hai. Bine. Ia. Cu plăcere. Da, bă, ce dracu? Urcați-l în pace. Bine.